când pasiunea pentru o comunitate întâlnește nedreptatea. Asta e povestea mea. Am fost primarul localității Dudești Noi până în 2020, când am devenit președintele Consiliului Județean Timiș, iar timp de 4 ani de zile mi-am pus energia și priceperea să fac proiecte importante pentru județul nostru. Proiecte cum ar fi primul spital construit de la zero în ultimii 50 de ani în Timișoara, mă refer la noua maternitate a Timișoarei, construită cu bani europeni, expozițiile care au ținut capul de afiș timp de 1 an de zile în timpul Capitalei Europene a Culturii, culminând cu expoziția Brâncuș de anul trecut, modernizarea principalelor căi de acces în Timișoara și extinderea lor la 4 benzi pentru reducerea timpilor de stat în trafic pentru cetățenii din sudul Timișoarei, respectiv din Moșnița Nouă, sau pentru cei din nordul Timișoarei, din Dumbrăvița. De asemenea, cartea noastră de vizită atunci când turiștii sau cei care ne vizitează vin pe calea aerului prin aeroportul Traian Vuia a fost lărgită la 4 benzi și ne mândrim cu ea. Nu în ultimul rând, drumul care face conexiunea civilizată în sfârșit între Timișoara și autostrada A1, care este practic un drum expres de 10 km realizat în mai puțin de un an, și multe altele. Anul acesta, alegerea președintelui Consiliului Județean Timiș se rezumă practic la o bătălie în 2. E pe de o parte Dreapta Unită, al cărui candidat sunt eu, și contracandidatul de la PSD, acel PSD care ne-a adus pe toți în stradă cu celebra ordonanță 13. Oamenii au scandat minute în șir lozinci împotriva socialdemocraților și a liderului acestora, Liviu Dragnea. Practic a fost cel mai mare protest din Timișoara de după Revoluție. Să ne amintim pentru ce militează PSD-ul, care sunt valorile PSD-ului în Timiș: furt, ilegalități, nepotism și sifonare de bani publici, ca să vă dau doar câteva exemple. Din păcate, rațiunea și bunul simț nu contează la București, acolo unde s-a vândut la propriu funcția de președinte al Consiliului Județean Timiș către PSD. Au vrut să mă scoată din competiție ca să câștige alegerile, e clar ca lumina zilei. Dar să știți că împreună putem să le dăm planurile peste cap. Sunt Alin Nica și lupt pentru Timiș, dar am nevoie de ajutorul tău. Nu sta deoparte pentru că vor vota alții pentru tine. Vino alături de mine să evităm pericolul ca PSD să ajungă la cârma județului nostru.